Ford Focus Break din 2020, diesel, 1.5, 120 de cai putere, far LED, senzor pe față, keyless entry, oglinzi rabatabile electric, buton start-stop, ecran touchscreen, navigație automată, încălzire scaun șofer și pasager, încălzire volan, parcare electrică, head-up display, climă, 2 zone, preferențiabil pentru șofer și pentru pasager, volan din piele, multifuncțional cu comenzi, sistem precoliziune, recunoaștere semne trafic, lane assist, speed limiter, geamuri electrice față-spate, senzor de lumini, tapiserie din stofă, încărcare wireless, USB, stopuri LED, senzor de parcare pe spate, cameră marș arier, se vede aici, jante aliaj pe 16 inch, tapiseria din spate la fel din stofă. Dacă ești interesat de această mașină, prețul ei este de 13.700 de euro negociabil. Ne poți găsi pe TikTok, pe Facebook sau în parcul nostru din șoseaua de centură București. Te așteptăm!